Salutare lumea, astăzi a venit episodul 4 din GTA San Andreas Multiplayer. Astăzi avem pe noi, alături de noi pe Andrei. Salut, Andrei. Hai să trag una la cameră. Unde vă uitați? Direct în față. Da. Vezi cât toți pe urmă astăzi, dracu. Ce? 1-0, așa. Astăzi ne vom distra foarte mult alături de Andrei. Andrei, deocamdată încă nu are canal de YouTube, dar dacă îl va face, vom lăsa canalul lui în descriere. Skype-urile noastre la fel, serverul tot la fel. Filmăm cu Frap, Nordi filmează tot el pentru că e tot problema aia o am. Așa că, Andrei. Ce mă? Salutare! Hai să începem jocul. Da, să dau jos eu pe știi tu cine. Ce vrei, mă? Eu. Băi, te dau jos cu monsterul. Hai, amândoi. Hai bă, că mă răstoarnă pe mine. Bă. Hai băi. Hai că eu sub dânsul. De ce am un spray de sex de la sex shop în mână? Nu știu de ce, da. Hai, dă-ți... Eram aproape să dau jos. Hai că tot monster trag. Monster trag B. Iar m-au răsturnate. Păi are tot ăsta, eu îi fur, îmi bag ceva în el, da, fără îl fur. Dă Y, mă. Știu, după el. Fugi, tu-l vezi fricose? Oye, capul meu m-a murcat la aerul, e mortul. Mi-am dat cu craci în sus aproape. Hai că pe aici n-are cum să treacă. Bă, mă dă jos. Y. Să nu las să explodeze, bă. Păi asta-i. Nu cred. Da. Hai. Bă, dar tu nu-l împingi în față de mă. Bă. Lasă, dacă da, el nu-ți face. Lasă, că n-avem cum să facem aici cu prea mare. Bă, că-l blocăm aici. Acum. Noi doi avem viteza, aia e lusul. Hai că căzut, sau nu căzut. De ce s-au imagine? În spate. Cred că am luat crash iar. Aoleu, mă târăște eu. Da. Bă, am aici. Poate te dau jos, Nordi, acum te dau jos. Bă! În video ăsta nu cred că să apare prea mult, să apăreți voi mai mult, că eu vă primesc crash după crash. S-o da crash? Da. Nordi, ce dracu mă, nu mai vorbești? Eu? Da, stai ca mutul acolo, ce n-ai? Nu mai vorbești 2,5 de oră. Ce să zic? Ia uite, ce să zici? Na, că explodași cu dumper-ul, sărac cu dumper, e păcat de dumper, nu de alta. Sau nu explodași, mă? Ce? Nu explodași, da. El dacă filmează, el n-are cum să vorbească. Am vrut să știi că trebuie să țin apăsat. E jos, în pista, jos. Dar tu vrei să zici că nu mori? Hai pe dânsul, hai cu viteză. Mă dă du jos. Eu mă dă la Nu, dă înapoi. Unde dracu sunt acum? Nu, Orbi, de ce n-ai bit? Tu să duci iară la... Eram sigur. Era lângă tine. Uite, iar m-a dat. Bă, mai e un, bă. Bă, veniți la Plains. Cine a zis asta? Ce? Cine a zis asta? Eu am zis, bă. Stai. Mamă, l-am răsunat cu Hunter. N-aveți șanse. N-avem șanse dacă tu intri în toate bombele.
Ai, că te fac pe ăsta de militar. Nu te făceam eu cu masterul, dar te fac ăsta. Aoleu. N-am eu să-i dat, te dau jos. Bă. Ura la mama. Băi, nu N-avem cred. șanse, fiindcă e puternic ăla. Eu cred că mă duleave, mă duc la un AA. Eu nu mă lăs pe niciunul fac. Eu mă duc să la AA, deja sunt la AA. Eu trebuie să-l fac, bineînțeles. Găsiți Mai ăsta stai, canalul meu la lume. ce? Fost canal al meu, ziceți la lume, da. Ce? La cruză eu mă plimb aici, pe la AA. Mamă, ce pot să-i dau un gol așa. Stai, bă, că vin la cruză. Ce, mă? Deci doi cu pamper. E și... Bă, mai e unul. Asta e, eu te... Bă, mai e unul cu damper. Care e cu damperul? Ionuț. Norbi. Bă, sunt doi cu damperul. Și eu sunt cu Ranger. E unul cu aie, sau cum îl cheamă. Seamănă cu aie, numele lui. Îi fur ăsta, îi fur damperul să-mi bag. Stai că îi fur. Stai. Bă, țigane, nu da peste mine, că nu-i corect. Țigane! Bă, da, e țigane ăsta, bă. Poate îmi dă și mie bumper și vă fac și eu pe voi. Da, range. Iau mute ca lui Vut.